Bun găsit frumoșii mei, ce faceți, dragilor? Astăzi vorbim despre astrologie. Astăzi vom face material special, am reușit să-l pregătesc, despre astrologie, despre luna mai în concret. Mi-aș dori să pot să am timp să fac în fiecare lună și material astrologic, nu doar tarot pentru luna în care lunile în care vom intra. Așadar, astăzi vom vorbi despre luna mai, la nivel general, să vedem ce se întâmplă pe cer, care sunt tensiunile. Să nu uităm că anul 2025, cum am spus în alte materiale astrologice, anul 2025 este un an care ne pune la probă, un an de tranziție, un an în care trebuie să învățăm să facem foarte multe schimbări în noi înșine, pentru că atunci când vorbim despre un horoscop, fiecare semn zodiacal în parte uh, are să zicem așa, aspectele care se întâmplă în luna respectivă pe cer se așează pe anumite case astrale la fiecare dintre noi. Și acolo este unde trebuie să facem, într-un fel sau altul, schimbări, să integrăm în noi modalități de a rezolva tensiunile și problemele, să fim pregătiți sau căliți, dacă vreți, într-un fel sau altul, să învățăm să fim mult mai maleabili, pentru că vin timpuri care n-au nicio legătură cu ce am trăit până acum în viața noastră. Așadar, 2026 va fi un an în care va trebui, dacă 2025 este anul în care trebuie să învățăm să facem multe schimbări în noi, în 2026 nicio tensiune de pe cer, să spunem așa, nu va mai sta la discuție cu noi, să ne mai aștepte. Vine schimbarea în totalitate în 2026. Neptun va trece definitiv pentru 14 ani în zodia Berbecului, în zona Berbec din viața ta, de pe harta ta astrală, ca să ne înțelegem, iar Saturn intră și el în ianuarie 2025, pardon, 2026, în zodia Berbecului și va rămâne acolo 2 ani jumate cel puțin. Așadar, tot anul 2025, să nu uităm că este despre schimbări continue, probe la care suntem supuși ca să facem acele schimbări. Luna mai nu se dă la o parte în schimbări, sau cel puțin nu dispare ca provocare, să spunem așa, pentru noi toți. Ce se întâmplă în luna mai pe cer? Hai să vedem. Uite, o să mă fac mică acum, să vă arăt harta. În primul și în primul rând, harta zilei de 27 aprilie, pentru că totul începe de acolo. 27 aprilie, duminică 27 aprilie, lună nouă în Taur, adică ieri, pentru că azi e luni și eu sunt aici cu voi. Uite ce frumoasă configurație avem aici, ca și cum ar fi un mare pătrat și un mare X. Da. Această configurație vorbește despre luna nouă care a avut loc în zodia Taurului, unde este Taurul aici, luna și soarele în conjuncție, în opoziție directă cu Lilith din Scorpion, soarele cu luna, sau această lună nouă, dacă vreți, în quadratură directă cu Pluto din Vărsător, în quadratură directă cu Marte din Leu, da? Și la rândul lui Marte face quadratură cu Lilith din Scorpion, iar Pluto face quadratură cu Lilith din Scorpion. Deci toate aceste puncte, cele 4 puncte fixe, să zicem așa, sau baza fixă de pe o hartă natală, este zdruncinată și tensionată în momentul de față. Poate vă întrebați, asta are legătură doar cu Taurul, Leu, Scorpionul și Vărsătorul? Nu, nu, pentru că fiecare dintre noi avem aceste semne zodiacale pe harta noastră natală. Vom vedea pentru fiecare semn zodiacal în parte unde vă cade această tensiune, da? Acum, la ce se referă această tensiune? Că așa cum v-ați obișnuit cu mine, mie îmi place să explic ca să înțeleagă lumea. De câte ori fac material de astrologie, indiferent că vorbim despre, ce se întâmplă în momentul de față pe cer, tot ceea ce spun se poate
lua notițe într-un fel sau altul și fiecare dintre voi să faceți ca un fel de material, dacă vă interesează să învățați despre planete și așa mai departe, până voi reuși să duc cursul de astrologie până la capăt. Puteți să învățați anumite cuvinte cheie, să spunem așa, în legătură cu anumite planete și cu planetele despre care vorbim în fiecare material. Da. Așadar, hai să începem cu, în primul și în primul rând, evenimentele importante și explicația lor. Aspectele tensionate sunt, în primul rând, această lună nouă despre care vorbeam din Taur, de pe 27 aprilie, care, orice lună nouă, dacă stăm să ne gândim, da, am mai vorbit despre așa ceva, luna nouă înseamnă o nouă sămânță pe care o putem pune într-un sol fertil care înseamnă Taurul, în primul și în primul rând. O sămânță nouă într-un sol fertil, însă această sămânță nouă vine cu tensiune, cu acea quadratură despre care acele quadraturi despre care vorbeam și cu acea opoziție cu Lilith din Scorpion. Toată această axă fixă a zodiacului este tensionată. Hai să încercăm să explicăm pe rând ce înseamnă aspectul începând cu zodia Taurului. Nu vorbim despre persoanele Taur, vorbim despre energia arhetipală a Taurului. Da? Taurul, pe harta noastră natală, reprezintă zona în care avem nevoie să simțim într-un fel sau altul sau căutăm fiecare dintre noi o certă stabilitate, fie ea materială, fie nu contează. Taurul se ocupă cu toate aceste lucruri, și cu materialul, și cu senzualul, și cu relațiile, să spunem, într-un fel sau altul, pentru că este guvernat de Venus. Și aici vorbim despre o activare. Zona Taur se activează în fiecare dintre noi, ar trebui să se activeze realitatea, să fim cu picioarele pe pământ, să fim mai răbdători sau mai, hai nu pasivi, să nu exagerăm, nu vorbim de pasivitate, ci de răbdare, să avem răbdare cu noi, să avem răbdare cu ceea ce facem în momentul de față, să avem răbdare cu ceea ce spunem, pentru că dacă această tensiune poate provoca un fel de luptă de supraviețuire, tot acest pătrat pe care îl vedem pe harta natală poate însemna lupta de supraviețuire pentru fiecare dintre noi. Însă, zona Taur ne cere aceste, hai să le spunem, aceste lucruri, da? Picioare pe pământ, răbdare, practicitate, trebuie să fim mai practici, să fim mai rezistenți și perseverenți, da? Și, cum am spus, stabilitate și siguranță. Acum, dacă vorbim despre luna nouă din Taur, câteva cuvinte, vorbim despre acea sămânță despre care vorbeam, pe care o putem să o plantăm cu răbdare și perseverență, fără să cădem în cealaltă parte negativă a Taurului, pentru că de fiecare dată încerc să se înțeleagă și manifestarea pozitivă a unei energii, în acest caz Taurul, să se înțeleagă manifestarea pozitivă și manifestarea negativă a acelei energii. Manifestarea negativă a Taurului sau a energiei taurine, ca să spunem așa, este acumularea, posesivitatea, încăpățânarea și, de ce nu, lăcomia. Da. Această lună nouă, după cum am spus mai devreme, este în această tensiune. Însă, toată tensiunea cu care ne confruntăm, începând cu luna nouă, are și evenimente sau are și aspecte, să spunem, mai puțin tensionate. Unelte, avem unelte cu care să putem să facem față, într-un fel sau altul, a acestei tensiuni. Adică sextile și trigoane avem aici, da? Albastru, cei cu albastru sunt trigoane, cei cu verde sunt sextile, ca să rămâneți cu această informație. Aceste sextile și trigoane vin de la Saturn. Saturn, care se află în Pești, aici, da?
vedem, face un sextil. Ca să măresc eu, că dacă nu văd. Saturn din Pești face un sextil frumos aici, în primul și în primul rând, cu Uranus. Apoi mai avem aici un trigon cu Marte și face și un sextil cu Pluto. Așadar, avem unelte. Vom explica. Aceste unelte, aceste aspecte fluide, să spunem așa, ar trebui să ne ajute să ne responsabilizăm, pentru că Saturn înseamnă responsabilitate și asumare, să ne responsabilizăm de ceea ce vrem să facem. Ce vrem aici, în zona Taur? Acea stabilitate, acea armonie, într-un fel sau altul, da? Să ne responsabilizăm de ceea ce vrem să facem pentru a vedea rezultate în următoarele luni. Toată configurația tensionată pare că este destructivă sau împotriva dorințelor noastre. Și este dacă trăim inconștienți. Da? Deci ceea ce vedem aici poate distruge acele persoane care trăiesc fixiste, pentru că vorbim despre axa fixă și asta nu am inventat-o eu și tot ceea ce vă spun nu sunt informații ca să le luați personal și să spuneți, iar vorbește despre Taur, despre Scorpion, despre, știu și eu, despre Vărsător, despre Leu și așa mai departe. Nu, toate informațiile pe care vi le aduc sunt pentru a conștientiza tensiunea care se află în fiecare dintre noi. Dacă voi sunteți persoane deschise, care ați trăit, ați făcut o muncă personală, toată această tensiune nu vă afectează pe voi la nivel personal ca fiind tensiune în interiorul vostru, ci este tensiune din exterior care vine către voi, da? Voi încerca să fiu foarte, foarte practică în explicații ca să puteți să rămâneți cu informațiile foarte clare. Bun. Quadraturile și opozițiile sunt într-adevăr aspecte tensionate, însă nu sunt tensionate ca să ne distrugă, asta vreau să spun, ci sunt aspecte care fac, într-un fel sau altul, să simțim anumite tensiuni în interiorul nostru, dar rolul unei quadraturi și rolul unei opoziții este, într-un fel sau altul, să ne facă, într-un fel să ne oblige, da? Pentru că tensiunea în noi e atât de mare încât ne obligă să trecem la acțiune. Să ne asumăm responsabilitatea, ne place sau nu, quadratura înseamnă îți place sau nu îți place, ai ajuns la o fundătură. Ce înseamnă o quadratură? Uite acum explicăm. Adică nu ce înseamnă în sine, ci cum arată. O quadratură înseamnă această linie, de exemplu, roșie, sau asta, sau asta, sau astea, astea din exterior, astea roșii, da? Și faptul că se formează această cruce în interiorul acestui pătrat, aici avem unghiuri de 90 de grade. O quadratură înseamnă 3 semne zodiacale, 30, 60, 90 de grade. Fiecare semn zodiacal are 30 de grade, da? Fiecare căsuță din asta. Și când vorbim despre o quadratură, vorbim despre un unghi de 90 de grade. Și aici avem 4 unghiuri de 90 de grade, care se formează practic în centrul acestei, de aia se numește tensiune. Aici e ca și cum, ok, quadratura spune, ai ajuns la un impas, da? E ca și cum mergi pe stradă, pe lângă un bloc și trebuie să o iei în stânga, să cotești, da? Pe partea cealaltă a blocului. Acolo se întâmplă, acolo e o quadratură. Nu mai poți să mergi unde te duceai tu, acolo trebuie să mergi în partea cealaltă. Trebuie să știi cum să ajungi unde vrei prin acest loc, da? Și vorbim despre 4 quadraturi. În momentul în care vorbim despre 4 quadraturi, înseamnă 4 puncte de tensiune în noi înșine, în care ne place sau nu, va trebui să facem, într-un fel sau altul, să ne asumăm responsabilitatea, să facem pași concreți, să acționăm pentru a rezolva un anume lucru care ne tensionează. Quadratura ne arată unde se află tensiunea.
și ne provoacă într-un fel sau altul sau ne obligă, dacă vreți, mi-e place cuvântul obligă în momentul în care în noi se simte că suntem ca o oală sub presiune pentru că venim deja cu energii ca și cum înăuntrul nostru pe care le-a strâns Marte în rac, după cum am vorbit în ultimul material din luna aprilie. Și acum Marte este în Leu și ne arată tensiunea și ne arată, suntem obligați să acționăm, nu mai putem să stăm ca o oală sub presiune. Iar opoziția, în general, fiind două planete care sunt față în față, ne vorbește despre o senzație de, hai să o numim Ciocan și Nicovală. Sunt între Ciocan și Nicovală, nu știu cum să rezolv o anume tensiune între mine și o altă persoană. Tendința, când vorbim despre o tensiune prin opoziție, da, tendința este să proiectăm. Eu n-am nicio vină, ălălaltul e vinovat, că mă atacă, că a zis nu știu ce, că habar n-am, mă provoacă și așa mai departe. Da? Acum, după cum spuneam la început, dacă noi am trăit conștienți până acum, am făcut o muncă interioară, această tensiune se simte nu pentru că în tine există tensiuni care trebuie rezolvate neapărat. Dacă știi că ele există, atunci da, faci în continuare munca personală cu tine să depășești acele probleme interioare pe care le ai. Însă, aceste tensiuni pot veni din exterior. Vin persoane violente către tine, să nu uităm că vorbim despre Marte în Leu. Marte în Leu, pe partea negativă, poate fi o persoană care atacă și sare la jugulară, că am mai zis asta, da? În celălalt material. Și ție nu-ți rămâne altceva decât să te protejezi, să te aperi. Marte pe pozitiv este apărare. Îmi apăr integritatea, îmi apăr familia, îmi apăr, depinde unde îți cade leul pe harta ta natală. Da? Când vorbim despre opoziție, aici vorbim despre Lilith. Lilith este ura, poate fi ura unei persoane asupra ta, vine și atentează și ea la integritatea ta, scoate cei mai rău din tine, vine cu răzbunare, da? Vom vorbi despre fiecare aceste semne zodiacale și planete, vom vorbi explicându-le ca să înțelegeți care este atmosfera în aer, da? Pentru că atmosfera în aer, practic, poate să ne vorbească despre viață și moarte, un instinct de supraviețuire care se va activa în fiecare dintre noi, pentru că aici vorbim despre foarte mult control și un fel de bătălie de putere, da? Fiecare dintre noi trebuie să știm să ne ținem în frâu dacă simțim că tensiunea e înăuntrul nostru sau să ne apărăm de cei care încearcă să ne atâțe, să ne manipuleze, să ne trateze într-un mod sau altul violent, pentru că e foarte multă, toată energia de aici este masculină, în afară de energia taurului, care este o energie feminină. De aceea, cumva, soarele și luna, sau soarele în taur, pentru că nu mai vorbim doar despre luna nouă din taur, atmosfera cu energia arhetipală a taurului în fiecare dintre noi trebuie să fie una de răbdare, trebuie să fie una de, nu de zen, însă de răbdare cu ce se întâmplă în jurul nostru, să nu intrăm în acel colimatoriu, în acea tensiune și provocare. Dacă este a noastră, trebuie să avem răbdare și perseverență, să putem să ne menținem într-un fel sau altul echilibru, pentru că Venus, guvernatoarea taurului, vorbește și ea despre armonie și echilibru interior. Bun, mai departe, ce mai am pe aici materialul în material? Așadar, opoziția, spuneam că este o tensiune în care simțim că suntem într-un fel sau altul ca între Ciocan și Nicovală și tendința noastră este să proiectăm că celălalt este vinovat. Adică simțim că ceilalți ne pun în situații fără ieșire, că ei sunt cei care ne provoacă și de cele mai multe ori nu ne dăm seama că noi suntem cei care luăm personal anumite evenimente și ne simțim atacați și la rândul nostru atacăm.
De aia este important, de aia ceea ce eu încerc este să ne privim fiecare dintre noi pe noi înșine, să vedem tensiunea asta este în interiorul meu pentru că am dreptate să protestez cu ceva, pentru că Lilith în Scorpion, am vorbit despre ea, nu voi mai vorbi în acest video decât foarte superficial, că avem pe canal, cine vrea să vadă acel video sau să-l revadă, pentru că acel video e valabil, dragii mei, până la sfârșitul anului, până în decembrie, da? Pentru că Lilith stă 9 luni de zile într-o zodie. Însă, aici vorbim despre acel sentiment de supraviețuire cu Lilith. Lilith se răzvrătește în momentul în care este supusă unei violențe, de exemplu. Însă, în același timp, pe negativ, bineînțeles că ce face este că încearcă să domine, încearcă să manipuleze, să controleze și așa mai departe. Sunt părți negative și pozitive pentru fiecare energie în parte. Depinde de caz, după cum am spus, această tensiune sau aceste evenimente în luna mai, în legătură cu aceste evenimente putem să vorbim despre un atac direct asupra integrității noastre și trebuie să fim capabili să facem diferența între ce este un atac direct sau ce este o proiecție pe care o facem dacă luăm personal ceea ce vine către noi ca fiind un atac și nu este de fapt. Pentru că atunci când ego-ul nostru reacționează că este rănit, atunci când atacăm, atunci când într-adevăr am luat-o personal. Aspectele fluide despre care vorbeam, ca sextilele și trigoanele, pe care vi le-am arătat mai devreme, reprezintă potențialul energetic din fiecare dintre noi, pe care îl avem la dispoziție pentru a fi obiectivi și înțelegători, mai ales dacă vorbim despre Saturn către Marte, Pluto și Uranus. Ca să începem cu începutul, această tensiune ne vorbește despre dorința de stabilitate și siguranță, așa cum am zis în semnul Taurului, lupta sau acțiunea Marte în Leu, da? Lupta sau acțiunea care trebuie făcută pentru a obține acea siguranță pe care simt că nu o am în momentul de față. Însă, fiind în Leu, putem să vorbim despre, pe negativ, despre ego, lupte de putere sau lupte din ego, da? Sau simțul onoarei. Marte, în Leu, pe pozitiv, este un erou. Este eroul care luptă cu toate forțele să se apere pentru că are simțul onoarei. Nu va accepta în niciun fel ca nimeni să-i invadeze teritoriul. Rolul lui Marte în fiecare dintre noi este atât de protecție cât și de acțiune, da? De vitalitate. Lilith este implicată, iar aici vorbim despre nevoia de eliberare. Lilith eliberează fațetele noastre obscure. Hai să zicem așa, scoate la suprafață probabil o fațetă a noastră care nu o acceptăm. E complicat să o acceptăm cu configurația asta pe care o avem aici. Niciunul dintre noi nu vom putea vedea sau ne va fi foarte greu să vedem că ceea ce provocăm în alții sau ceea ce vine către noi este într-un fel sau altul al nostru. Da? Așadar, dacă Lilith se simte atacată, pentru că aici avem quadratură cu Marte, quadratură cu Pluto, opoziție cu Soarele și Luna din Taur, dacă Lilith se simte atacată și o ia personal într-un fel sau altul și nu-și recunoaște fațeta obscură de dominare, de control, de manipulare, de căutare a puterii cu orice preț, da? Pentru că zona Scorpion înseamnă zona de putere a fiecăruia dintre noi pe harta noastră natală. Nu-și cunoaște energia de sălbăticie sau de instinct animalic, atunci, bineînțeles că o ia personal și ce va încerca să facă este să
caute acel control sau putere cu orice preț. Lilith va scoate la suprafață toate armele din dotare de care este capabilă pentru a distruge. Da? Configurația poate fi considerată una foarte destructivă pentru cei care nu trăim conștienți. Pe pozitiv, Lilith, când conștientizăm cu Lilith, pentru că procesul cu Lilith l-am explicat în celălalt video, nu voi mai vorbi, da? Pe pozitiv, Lilith înseamnă eliberare, mă eliberez de toate aceste nevoi de control, de manipulare, de a câștiga cu orice preț, de a avea putere asupra celorlalți cu orice preț, mă eliberez de toate aceste lucruri, da? Este provocată într-un fel sau altul zona Scorpion de pe harta noastră natală, cu Lilith să eliberăm toate acele lucruri pe care nu le recunoaște Domnul la noi, nu recunoaște că suntem toxici, nu recunoaștem că avem și noi bube în cap, fiecare dintre noi avem bube în cap. Există o mare contradicție și contrazicere sau ne dăm cap în cap ca proștii, într-un fel sau altul, știți, îmi cer scuze, așa îmi place să vorbesc pe românești. Și nu vrem să recunoaștem unde-s bubele noastre, pentru că eu întotdeauna încerc să vorbesc despre hai să ne uităm la noi. Eu mă pot uita la tine și pot să spun despre tine că ești, nu știu, de toate pot să zic. Când încep să zic de toate despre tine și nu m-am uitat la mine, am o mare problemă. Da. Da, e un proces pe care trebuie să continuăm să-l facem. Mai departe, bomboana de pe colivă, dragii mei, șeful șefilor îl numesc eu, da, e Pluto. Pluto, un vărsător, care este provocat, în primul rând, sau, mă rog, provoacă la rândul lui, de ce nu? Cum mie îmi place să-l numesc șeful șefilor, Pluto, pentru mine, are imaginea acelei persoane, sau hai să numim, da, hai, o putem numi persoane ca să-l înțelegem pe Pluto, da? Care nu negociază cu nimeni. Nu stă la discuție cu nimeni, da? În Vărsător, într-un fel sau altul, la nivel mondial sau global sau colectiv, numește cum vrei tu, ce încearcă să facă în Vărsător cu fiecare dintre noi este să renunțăm la o structură mentală învechită, care ne distruge relațiile, și să creăm o altă structură mentală care să ofere sau unde să aibă loc o libertate de opinie, pentru că despre asta vorbește Vărsătorul, da? Sinceritate, egalitate și fraternitate între semeni. Așadar, Pluto asta va încerca să facă timp de 20 de ani de acum înainte. Și Pluto nu negociază, îți convine sau nu-ți convine, îți va aduce atât de multe tensiuni în viața ta, încât te vei sătura până la urmă să nu ai acest simț al, hai să spunem, sau să nu începi să îți schimbi structura mentală în care să ofere acea libertate de opinie, în care să fii sincer cu tine, cu viața ta și să existe o egalitate și o fraternitate între tine și alte persoane, da. Avem posibilitatea prin acele aspecte fluide despre care vorbeam să ne auto-observăm. Nimic din ce se întâmplă pe cer nu este despre se întâmplă și atât. Totul are un scop. Auto-observarea, creșterea noastră. Da. Să ne auto-observăm acțiunile și dorințele, fațetele noastre obscure cu Lilith, motivele pentru care vrem să începem o luptă, pentru că dacă lupta este pentru stabilitate și siguranță, dacă este o luptă de putere în care vrem control și putere asupra celorlalți, sau este o luptă pentru a ieși de sub
dominarea și manipularea și controlul altei persoane asupra fiecăruia dintre noi. Depinde pentru fiecare dintre noi ce se întâmplă în viața noastră, nu? Asta este întrebarea cea mai importantă cu acest aspect. Aceste aspecte fluide, după cum spuneam, sunt de la Saturn, care ne atrag atenția, într-un fel sau altul, pentru... ne fac așa, cumva, noi, ceva ne va spune fiecare dintre noi, că trebuie să ne responsabilizăm de tot ceea ce facem în această lună mai, de tot ceea ce spunem, pentru că vor exista consecințe pe termen lung. Și asta probabil o să-mi scrieți în comentarii, nu știu, uite la anul pe vremea asta, de ce nu o să zici Nicolae a avut dreptate. Văd deja consecințele actelor mele din luna mai. Aspectele tensionate vor provoca în fiecare dintre noi două moduri în care ne vom comporta. Pe pozitiv și pe negativ, ca întotdeauna. Fiecare planetă și fiecare semn zodiacal are o parte pozitivă și una negativă. Pe pozitiv sau pe negativ, asta de ce spun asta? Pentru că depinde foarte mult de nivelul de conștiință sau de nivelul în care trăim, conștienți sau inconștienți pe planeta asta. Bun, vreau să fac o... Puteți să vă luați notițe dacă vreți. Pentru că vreau să vă explic în linii mari cum se comportă Pluton vărsător, pentru că Pluton vărsător va avea această manifestare ori pe pozitiv, ori pe negativ, timp de 20 de ani. Bineînțeles că nu ne va afecta, vreau să zic, nu te va afecta timp de 20 de ani. Da? Vor fi momente în care Pluto va fi, cum e pus acum, în această tensiune, în momentele în care Pluto va avea aspecte, va face aspecte cu alte planete, timp de acești 20 de ani, doar atunci încep și se activează anumite lucruri și se activează acele comportamente, pe pozitiv sau pe negativ, pe care le vom explica acum. În primul și în primul rând, Pluto, în câteva cuvinte, că nu este tot ceea ce înseamnă Pluto, da? Însă, cuvinte cheie ca să înțelegem acest tranzit al lui Pluton vărsător, Pluto, în primul și în primul rând, reprezintă distrugerea. Distrugerea unei structuri vechi și crearea unei structuri noi. E foarte simplu de înțeles. De aceea, Pluto este considerată planeta sau energia care aduce moarte și transformare. El, într-un fel sau altul, ce s-a întâmplat? Mi s-a dus lumina, nu mai puțin. Da, îmi cer scuze, dragii mei, dintr-o dată s-a dus lumina. Da, nu știu ce fac ăștia pe aici, că am rămas fără curent în casă, e tot blocul. Nu avem lumină, nu știu ce se întâmplă. Sunt cu lumina naturală de afară, sper că se vede bine în continuare și cam asta e. Important e să vedeți harta natală, nu pe mine. Așadar, continuăm. Spuneam despre Pluto că reprezintă distrugerea unei structuri vechi și crearea unei structuri noi. De aceea vorbim despre moarte și transformare în ceea ce îl privește pe Pluto. El ne pune în contact, da, Pluto, în interiorul nostru, ne pune în contact cu moartea unei părți din noi înșine, să spunem așa. Hai să scot calculatorul de la încărcat, când o veni lumina, o să bubuie. Ne pune în contact cu moartea unei părți din noi înșine, care nu ne face niciun bine. Pentru a crea spațiul de transformare interioară, transformare personală și a ne recupera puterea noastră, puterea personală. Ca pe pozitiv, să zicem așa, Pluto are manifestare sau manifestarea pe pozitiv a lui Pluto este senzația sau conștiința mea
care îmi spune că trebuie să accept, că trebuie să mă centrez și să depun eforturi în a face schimbări în interiorul meu, în a mă transforma. Să am curajul să-mi înfrunt demonii interiori cu care mă lupt de foarte mult timp, probabil, să-mi înfrunt dorințele și compulsiile, să spunem așa, care zac în mine. Tot ceea ce pe mine mă distruge pe interior, Pluto, pe pozitiv, mă face să conștientizez că mă înveninez singur, că mă autodistrug. Cum? Punându-mă, bineînțeles, în tensiune, creându-mi momente inconfortabile pentru mine, punându-mi în față oglinzi care să-mi arate că de fapt încerc să fiu o manipulatoare și o nu mincinoasă, că Pluto nu-i mincinos, din contră. Scoate la suprafață tot ce am mai rău în mine, într-un fel sau altul, ca să mi le pun în față ca o oglindă, ca eu să pot să încep într-un mod, să zicem așa, de acceptare sau într-o energie de acceptare a propriilor părți obscure din mine. Doar atunci se produce o transformare în mine. În momentul în care accept că am, Domne, am și trebuie să fac ceva cu demonii mei. Da. Pe negativ, Pluto, comportamentul sau manifestarea unei persoane inconștiente care îl are pe Pluto acolo în interiorul lui, care îl omoară, îl distruge, da? Este, să zicem așa, manifestarea este prin folosirea manipulării, a controlului intenționat. O persoană care intenționat face rău sau manipulează sau încearcă să-i controleze pe ceilalți pentru a-și atinge propriile scopuri, indiferent care sunt ele, nu contează, da? Dorința de a-i domina pe ceilalți, utilizând orice unealtă asociată cruzimii, violenței, indiferent că vorbim de violență fizică, verbală sau psihologică inclusiv, posesivitate, gelozie, invidie, ură, da? Toate aceste adjective, să le numim așa, sunt manifestări ale lui Pluto pe negativ. Pentru ce acest comportament? Pentru a evita confruntarea directă cu proprii demoni. Da? Așadar, avem două aspecte sau fațete ale lui Pluto de manifestare. Vărsătorul, da, pentru că Pluto este în vărsătorul, vărsătorul pe pozitiv reprezintă libertatea, fraternitatea, egalitatea, după cum am spus mai devreme, și adevărul sau sinceritatea, într-un fel sau altul, iar pe negativ, vărsătorul înseamnă idei fanatice, fixism mental și rebeliune, da? Suntem rebeli, așa facem, nu știu, revoluții în jurul nostru, fără niciun scop, da? Fără niciun motiv. Dintr-o dată ni se pune pata, devenim fanatici și începem să distrugem în jurul nostru pe toată lumea. Distrugem de ce? Pentru că e o amestecătură între Pluto și Vărsător, ca să ne înțelegem, da? Pe pozitiv și pe negativ. Așadar, Pluto, indiferent de energia sub care ne manifestăm această forță, da? Această putere, pentru că Pluto este puterea din noi înșine. Scorpionul reprezintă același lucru pentru fiecare dintre noi, pentru că Pluto este guvernatorul Scorpionului. Indiferent sub ce manieră manifestăm această energie a lui Pluto, într-un fel sau altul va fi ca o presiune, acum, în această lună, mai cel puțin, vom simți ca o presiune în interiorul nostru care crește, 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 crește. Așa se manifestă această tensiune, ceva care crește, o tensiune care crește foarte mult în noi înșine,
și care, într-un fel sau altul, ne spune la ce trebuie să renunțăm. Pentru că tensiunea fiecare dintre noi o vom simți în legătură cu ceva din viața noastră sau cu cineva din viața noastră. Da? După cum spuneam, Pluton nu negociază. Nu-ți lasă nu doar ție, niciunuia dintre noi nu ne lasă nicio altă opțiune decât te schimbi sau mori. Metaforic vorbind, da? Deci, alegerea este a fiecăruia dintre noi să trăim cum credem mai bine pentru noi toată această tensiune. Mai departe, ce mai avem aici? Pe 30 aprilie, da, trecem mai departe. Pe 30 aprilie Venus intră în Berbec. Hai să vedem, încercăm să facem aici schimbarea. Numai puțin. Bun. Continuăm cu ziua 30. Hai să vedem. Aici, pe 30. După cum vedem aici, încă există tensiune. Da? Între Pluto și Marte, între Marte și Lilith, între Lilith și Pluto. Pe 30 aprilie, Venus intră în Berbec. Aici e Venus. Venus în Berbec vine după o retrogradare în Pești, care am tot explicat ce înseamnă retrogradare. Reconsiderăm relații, că Venus se ocupă cu relațiile, da? Venus reprezintă dorința noastră într-un fel sau altul, căutarea armoniei și așa mai departe. Intră în semnul Berbecului, care înseamnă primul semn zodiacal, care înseamnă un nou ciclu și așa mai departe, că am tot spus lucrurile astea. Venus fiind dorința noastră, ceea ce ne dorim în această perioadă, să spunem așa, reprezintă valorile noastre. Venus reprezintă afecțiunea, plăcerea, sau ce ne place, ce nu ne place, pe pozitiv, reprezintă și seducția, atenție, da? Pe pozitiv. Iar pe negativ reprezintă superficialitatea. În Berbec, Venus, comportamentul sau manifestarea planetei Venus în zodia Berbecului, este nerușinată într-un fel sau altul, ca și cum nesimțită, dacă vrei. Da, nu are scrupule, e nerăbdătoare și e pasională. E foarte dezlegată, îmi place mie să-i spun așa. Pe 2 mai, hai să mergem la ziua 2. Pe 2 mai, Venus formează un sextil cu Pluto, iar pe 3 mai un trigon cu Marte. Asta se traduce într-un fel sau altul în relații amoroase intense, inclusiv începerea unei relații intense, însă efemere. Pentru că aici nerăbdarea, să zicem așa, pe care o are Venus în Berbec, ne poate face pe unii dintre noi să intrăm în relații cu persoane intense sau într-o relație intensă care pe termen lung se poate transforma într-un fel sau altul într-o iluzie, ca și cum ne dăm seama, după ceva vreme, că de fapt a fost doar un impuls. Însă, în același timp, este și o oportunitate de a înțelege cum emoțiile noastre intense, pentru că Venus înseamnă emoții, emoțiile noastre intense ne afectează relațiile în aspectul pe care îl formează cu Pluto, pentru că Pluto se află într-o zonă de relații, zona aceea de fraternitate despre care eu vorbeam. Emoțiile noastre intense ne afectează relațiile, iar în legătură cu aspectul pe care îl formează cu Marte, e ca un fel de putere
de fascinație pe care o putem avea față de ceilalți, dar în același timp și un mod direct de a ne exprima. A fi foarte sincer, pentru că semnul berbecului este ca un copil din ăla sincer care spune așa, din nou, tot un semn zodiacal dezlegat, care spune lucrurile fără niciun fel de diplomație, da? Berbecul nu e diplomat. Berbecul, dacă ești prost, îți spune că ești prost, nu are diplomație, da? Așadar, cu toate că vom avea puterea să-l fascinăm pe celălalt într-un fel sau altul, să fim sinceri și direcți cu ceilalți și cu ceea ce ne dorim, Venus înseamnă dorință, cu ceea ce ne dorim de la cealaltă persoană, trebuie să avem grijă să nu fim țepoși, da? Pentru că putem să fim așa, ca niște săgeți țepoase. Și ceilalți pot aprecia foarte mult sinceritatea noastră în această perioadă. Mercur. Mercur stă în berbec până pe 10 mai. Iar Mercur în berbec, din nou, pe negativ, Mercur în berbec ne face să vorbim fără să gândim. Mintea noastră va fi foarte activă, într-adevăr, și probabil că vom încerca să materializăm sau să punem în... Da, să materializăm tot ceea ce ne trece prin cap. Însă trebuie să fim conștienți că ceea ce există la nivel de mental, la nivel mental, în fiecare dintre noi, are nevoie de timp, încet, încet, pentru a putea fi materializat. Da? De aceea, zona Taur este foarte importantă, pentru că ni se cere răbdare, perseverență, cele 5 simțuri trebuie să le avem active, da? E ca și cum o zonă de o lună în care trebuie să știm să ne păstrăm într-un fel sau altul legătura, sau nu cu legătura, conexiunea cu pământul, conexiunea cu cele 5 simțuri și să încercăm să ne ținem în frâu cât de bine putem. Semnul Taurului, dacă vreți, ne vorbește despre autocontrol într-un fel sau altul. Da? Așadar, să nu ne grăbim să facem tot ce ne trece prin minte cu Mercur în berbec, pentru că nu va fi ușor. Însă, hai să zicem așa, am putea să avem grijă până pe 10 mai, când Mercur trece în Taur, energia mentală a fiecăruia dintre noi se va schimba. Acum e cumva pe repede înainte, dar trebuie să conștientizăm acest aspect, da? Până pe 10 mai încercați să nu faceți tot felul de lucruri care vă trăsnesc mintea, pentru că nu este o energie de materializare berbecul, nu. Berbecul e doar de inițiere, de materializare este Taurul. Când Mercur intră în Taur pe 10 mai, atunci vom putea, într-adevăr, toate ideile pe care le-am luat, toată inspirația pe care am simțit-o în timpul cu Mercur în berbec, putem să folosim după 10 mai această putere pentru a materializa toate ideile care ne trec prin cap. De ce spun să nu ne grăbim să facem tot ce ne trece prin minte? Pentru că pe 5 mai Mercur formează un sextil cu Jupiter din Gemeni. Și putem să ne simțim extraordinar sau excesiv de încrezători, optimiști, încât să promitem că facem mai mult decât putem face. Putem face promisiuni nu neapărat false, ci promisiuni care nu le putem face față. Da. Iar pe 7 mai, Mercur formează o conjuncție cu Chiron. Și dacă nu avem grijă la acest exces de încredere sau de optimism și vorbim fără să gândim, vom activa răni vechi în noi sau în ceilalți. Să nu uităm ce înseamnă Chiron, rană, da? De pe 10 mai încolo, când Mercur va fi în Taur vom fi fiecare dintre noi, din punct de vedere mental, mult mai precauți și realiști. Energia Taurului ne vorbește despre precauție și realism, așadar,
să încercăm să ne menținem precauția și realismul în această perioadă, în această lună, mai, în totalitate, aș spune. Această tensiune de pe cer între aceste planete, hai să vedem, vreau să merg până în ziua 12 mai. O vedem în continuare. Pe 12 mai nu mai avem toată configurația de acel pătrat, însă se menține unul dintre triunghiuri. Tensiunea dintre Pluto în acest moment, hai să zicem pe 12 mai, tensiunea pe care o face Pluto sau presiunea sau tensiunea pe care o vom simți va fi între Venus și va fi între Luna care va fi în Scorpion. De ce? Pentru că avem o lună nouă. Luna și Soarele sunt aici. Sunt în opoziție. Avem lună plină în Scorpion pe data de 12 aici. Pe data de 12 mai. Ce înseamnă această lună plină din Scorpion? Hai să văd pe unde m-am scris, pentru că mi-am luat notițe peste tot, ca întotdeauna. Încerc să fiu foarte logică, eu nu am o logică... Am o logică de berbec, așadar trebuie să aveți răbdare cu mine. 12 mai aici. Pe 12 mai se ajunge la o limită, într-un fel sau altul, da? O limită din punct de vedere emoțional, pentru că conștiința noastră, soarele înseamnă partea noastră conștientă, într-un fel sau altul, iluminează partea noastră inconștientă care reprezintă luna. Iluminează emoțiile noastre sau partea noastră interioară. Da? O tensiune care trebuie într-un fel sau altă eliberată pentru că se pune în evidență anumite emoții destructive din fiecare dintre noi aici, în această zonă, Scorpion, de pe harta noastră natală. Mai departe, ce evenimente mai avem? 13 și 18 mai, Mercur formează aspecte tensionate cu Pluto, quadratură pe 12 mai, da, l-avem aici, nu l-am văzut imediat, bine că mi-am scris, mi-am luat toate datele, mi-am luat notițe. Pe 13, hai să mergem la ziua 13 și avem Mercur, l-avem aici în Taur, în quadratură cu Pluto, da? Și în opoziție cu Lilith, bineînțeles, pe 13 mai. Și la rândul lui pe 18 mai, hai să trecem la ziua 18, nu știu dacă vă plac tehnicismele astea, dar na, eu prefer să vi le arăt, de ce nu, celor care sunteți curioși să mai învățați. Acest Mercur face quadratură cu Marte din Leu. Îl avem aici. Mercur în Taur, în quadratură cu Marte din Leu, da? Această dungă roșie de aici. Așa cum am spus mai devreme, quadraturile și opozițiile nu sunt aspecte negative. Nu, trebuie privite ca aspecte de tensiune în noi sau în jurul nostru, care vor să ne facă să conștientizăm că trebuie să trecem la acțiune, să acționăm ca să schimbăm ceva în viața noastră, pentru că tensiunea e atât de mare că nu se mai poate. Trebuie să facem o schimbare. Ținând cont că toate aceste aspecte se formează între Mercur, Marte, Pluto și Lilith, trebuie să ținem cont că nu ne putem impune
punctul de vedere cu încăpățânare, da? Mercur în Taur poate fi foarte încăpățânat. Ci ar trebui să fim realiști și precauți, după cum am spus, pentru că Pluto e șeful, indiferent unde se află și ce aspecte face, cel care întotdeauna va avea ultimul cuvânt de spus va fi Pluto. Pluto cere eliberare, libertate de expresie, egalitate de drepturi, iar cu Lilith din Scorpion putem simți că celălalt scoate cei mai rău în noi și să explodăm, să creăm un război cu ceilalți, Marte, da? Zeul războiului, acolo unde nu este cazul. Trebuie să avem grijă nici noi să nu fim cei care provocăm. Dacă ne simțim atacați, insist să spun, cu Marte trebuie să-l folosim pe pozitiv când ne simțim atacați cu adevărat, nu pentru că o luăm personal, ci pentru că, într-adevăr, tu ești într-o situație de viață și de moarte în care, dacă nu te aperi, vei fi mâncat de celălalt, pentru că dacă celălalt vrea un control și o dominare asupra ta, dacă ceea ce caută asta este, tu va trebui să știi să-i faci față. Ne place sau nu ne place, este ceea ce trebuie să facem ca să ne protejăm. Avem nevoie să supraviețuim. Pluto înseamnă, în același timp, supraviețuire. Marte înseamnă protecție. Da? Dar dacă noi suntem cei care provocăm, trebuie să vedem, trebuie să mă uit la mine, sunt eu cea care am provocat un război. Hai să încercăm să conștientizăm, da? Deci, dacă trebuie să ne apărăm interesele, credințele, integritatea în fața unor persoane care ne abuzează, fie psihic, emoțional, verbal, habar n-am, de toate felurile, este un foarte bun aspect să ne apărăm. Bun, hai să vedem. În legătură cu luna plină din Scorpion de pe 12 mai, hai să coborâm din nou la 12 mai, în legătură cu această configurație, într-un fel sau altul ne provoacă, sau nu știu dacă e cuvântul corect, provoacă, fiecare dintre noi vom simți că e momentul să începem să aprofundăm înăuntru nostru, în emoțiile noastre. Luna ne vorbește despre emoții, soarele pune lumină pe emoțiile noastre și probabil că nu ne va plăcea, că ne vom simți vulnerabili. Nimănui, niciunuia dintre noi nu ne place să ne uităm înăuntru nostru. Și chiar dacă nu ne este ușor, va trebui să o facem, va trebui să facem tot posibilul să vedem, da? Să ne punem în contact cu ceea ce simțim la un nivel foarte profund în interiorul nostru, ca să facem schimbări, chiar dacă, atenție, pentru că aici Scorpionul pe negativ este ranchiunos. Nu, pentru că e un semn fix de apă, emoții fixiste. În mine s-a fixat o ură către cineva, de exemplu, și nu pot să uit, domne, rău pe care mi l-a făcut persoana respectivă. Îmi place sau nu place, se va pune lumină pe acel sentiment pe care l-am în interiorul meu și va trebui să-l accept. Să accept, ok, nu pot să uit ce mi-ai făcut. Însă eu trebuie să trec mai departe, peste. Trebuie să merg în continuare în această viață, să cresc, să evoluez. Nu pot să rămân acolo fixat pe acel sentiment. Da? Luna plină arată că noi înșine ceva ajunge la acea limită despre care vorbeam și trebuie depășită acele emoții destructive pe care le-am acumulat, ranchiună, ură, nu contează, ce mă înveninează pe interior, va trebui, într-un fel sau altul, pus în lumină, conștientizat, da? De soare. Conștiința noastră trebuie, într-un mod conștient, trebuie să ne uităm înăuntru nostru, ca să eliberăm. Scorpionul vorbește despre eliberare. Pe 17 mai, soarele din Taur formează o conjuncție cu Uranus. Conjuncție care ne invită să devenim mai flexibili. Să ieșim din zona de confort și să ne dăm voie să facem lucrurile într-un mod diferit decât până acum, în loc să stăm, să așteptăm ca lucrurile sau situațiile sau circumstanțele să se schimbe singure în viața noastră.
Pe 20 mai. Hai să vedem. Pe 20 mai. Pe 21 mai exact. Da, acum scriu pe grup vecinii în legătură cu lumina care s-a stins, nici apă, nici lumină n-avem. Nu știu ce s-o fi întâmplat. Da, hai să vedem imediat. Da, nu știu ce se întâmplă, dragii mei. Aici e nebunie, din câte se vede. Vorbesc unii despre un atac, un atac cibernetic, habar n-am. Deci Spania zice că este fără lumină, Portugalia este fără lumină. Nu știu ce se întâmplă, să sperăm că nu e nimic atât de grav, da? Vedem ce se întâmplă. Oi, vărsătorul are legătură cu tot ce ține de rețelele de socializare sau rețelele de lumină, de transporturi. Să sperăm că nu se întâmplă nicio tragedie la nivel mondial. Să sperăm. Doamne ajută. M-a prins exact în direct vorbind cu voi aici despre toate aceste lucruri. O să vorbesc cât mă ține bateria la calculator. Când s-o termina bateria, nu știu ce o să mai facem. Așadar, continuăm. Vorbeam despre... Hai să vedem. Nu mai pot să mai vorbesc despre nimic. Nu mă mai lasă să intru în nimic pentru că nu am conexiune foarte tare. Nu se mai poate face nimic. Așadar, dragii mei, o să trebuiască să întrerup aici și voi vedea ce voi putea face pe mai târziu, dacă vine lumina. Vă pup. Ne auzim în altă zi, probabil. Ciao.